În noiembrie 1910, 7 dintre cei mai bogați oameni de pe planetă au urcat într-un tren sub nume false. Destinația? O insulă secretă. Scopul? Să preia controlul absolut asupra tuturor banilor din lume. Și partea cea mai înfricoșătoare? Chiar au reușit. Iar tu le folosești sistemul în fiecare zi. Iată cine sunt cu adevărat familiile care dețin lumea. Să mergem înapoi în timp. Nu la 1990, nu la criza din 2008, la începutul secolului 20, la o epocă în care America era în plină ascensiune, bogată în resurse, explozivă economic, dar încă fără o bancă centrală națională. Și tocmai asta era problema, din perspectiva marilor banchieri ai vremii. Fără o bancă centrală, nu exista un creditor de ultimă instanță. Nu exista un mecanism prin care să controlezi masa monetară. Nu exista o pârghie globală. Existau doar bănci private concurente, piețe haotice și un guvern care, teoretic, putea oricând să intervină. Teoretic. În noiembrie 1910, un grup select de oameni a urcat într-un vagon privat în gara din Hoboken, New Jersey. Fiecare venise sub un nume fals. Fiecare evita să fie văzut cu ceilalți. Destinația? Insula Jekyll, Georgia, o stațiune exclusivistă deținută de un club privat al cărui membri includeau familii precum Morgan, Rockefeller și Vanderbilt. Întâlnirea a durat 9 zile. Cine erau participanții? Nelson Aldrich, senator republican, unul dintre cei mai influenți oameni din Congresul American, socrul lui John D. Rockefeller Jr. Frank Vanderlip, președintele National City Bank, una dintre cele mai mari bănci din lume la acea vreme. Henry Davison, partener senior la J.P. Morgan. Benjamin Strong, viitor guvernator al Federal Reserve Bank din New York. Paul Warburg, bancher german, reprezentant al casei Kuhn, Loeb și Co., strâns legată de rețeaua Rothschild din Europa. 7 oameni, reprezentând, după estimările vremii, aproximativ un sfert din avuția întregii lumi. Ce au decis ei în acele 9 zile? Au pus bazele a ceea ce avea să devină Federal Reserve Act, legea adoptată de Congres în 1913, prin care Statele Unite primeau prima lor bancă centrală modernă. Dar Federal Reserve nu era o instituție de stat în sensul clasic. Era și rămâne o entitate privată, cu acționari privați, cu ședințe care nu sunt complet transparente față de Congres și cu puterea de a controla cea mai importantă monedă din lume. Frank Vanderlip însuși a scris despre această întâlnire mulți ani mai târziu în Saturday Evening Post. Am participat la cea mai secretă și mai importantă întâlnire din istoria financiară americană. Eram atât de precauți în a ascunde ce făceam, încât ne feream să ne folosim propriile nume. De ce conta asta atât de mult? Cine controlează emisiunea de monedă, controlează economia. Cine controlează economia, controlează politica. Cine controlează politica, controlează oamenii. Nu e o teorie, e matematică. Dacă poți decide câți bani circulă în economie, poți provoca inflație sau deflație la comandă. Poți face creditele ieftine sau scumpe. Poți stimula o economie înainte de alegeri și o poți contracta după. Federal Reserve a primit această putere în 1913 și de atunci fiecare criză economică majoră din istoria americană și implicit globală a avut loc sub supravegherea și, uneori, cu contribuția directă a acestei instituții. Câteva luni mai târziu, în același an, 1913, a fost ratificat și al 16-lea amendament la Constituția americană, cel care autoriza impozitul federal pe venit. Anterior, cetățenii americani nu plăteau impozit federal pe venitul personal. Dintr-o dată, guvernul federal avea o sursă constantă de venituri și pentru prima dată putea împrumuta masiv,
garantând rambursarea cu aceste venituri viitoare. Cui îi împrumuta? Băncilor private, inclusiv celor care tocmai creaseră Federal Reserve. Cercul era complet. Mulți istorici, economiști și oameni politici ai vremii au avertizat despre ce se întâmplă. Reprezentantul Charles Lindbergh Sr., tatăl celebrului aviator, a spus în Congres, imediat după adoptarea legii, această lege instituționalizează cel mai mare trust din lume. Când președintele semnează acest act, guvernul invizibil al puterii monetare va fi legalizat. Poporul nu poate ști imediat cum funcționează, dar va afla în câțiva ani. Woodrow Wilson, președintele care a semnat legea, a regretat-o ulterior. Se spune că ar fi scris, spre sfârșitul vieții, am distrus fără să vreau țara mea. O mare națiune industrială este controlată de sistemul său de credit. Sistemul nostru de credit este concentrat privat. Prin urmare, creșterea națiunii și toate activitățile noastre sunt în mâinile câtorva oameni. Și astfel, cu mult înainte de primul război mondial, înainte de Marea Depresiune, înainte de Bretton Woods sau de Davos, fundamentul fusese pus, nu printr-un vot democratic, nu printr-o dezbatere publică, ci într-un vagon privat, sub nume false, pe o insulă la care ajungeai doar cu invitație. Aceasta este povestea din spatele poveștii. Există familii care acumulează avere și există familii care acumulează putere. Diferența e subtilă, dar esențială. Averea se poate pierde, poate fi impozitată, inflațată, redistribuită. Puterea, cea adevărată, e mai rezistentă, pentru că puterea reală nu stă în conturi bancare, stă în instituții, în rețele, în idei care modelează modul în care oamenii gândesc. Două familii au înțeles asta mai bine decât oricine altcineva în ultimele 2 secole. Rockefeller și Rothschild. John Davison Rockefeller s-a născut în 1839 într-o familie modestă din New York. La 23 de ani, intrase deja în afaceri cu petrol. La 30 de ani, fondase Standard Oil, compania care avea să devină cel mai mare monopol din istoria americană. Până la 1880, Standard Oil controla 90% din rafinarea petrolului din Statele Unite. Controlul asupra prețurilor, al transportului, al distribuției, era aproape total. Senatul american l-a anchetat. Instanțele l-au investigat. În 1911, Curtea Supremă a ordonat dezmembrarea Standard Oil în 34 de companii separate. Dar iată ironia! Rockefeller deținea acțiuni în toate cele 34 și valoarea totală a pachetului său a crescut după dezmembrare. Monopolul fusese sfărâmat pe hârtie. Puterea rămăsese intactă. Dar John D. Rockefeller nu era interesat doar de petrol. Înțelegea ceva fundamental. Averea fără influență instituțională e vulnerabilă. Guvernele se pot schimba, legile se pot schimba. Soluția? Să construiești instituțiile care formează guvernele și legile. În 1913, același an cu Federal Reserve și impozitul pe venit, a fondat Fundația Rockefeller, oficial, organizație filantropică dedicată sănătății și educației globale, în practică, un vehicul prin care familia a influențat curiculumul universitar, politicile de sănătate publică și agenda cercetării medicale la nivel global timp de peste un secol. Fundația Rockefeller a finanțat înființarea școlilor medicale americane moderne, dar a promovat simultan un model medical centrat pe medicamente și tratament, în detrimentul medicinei preventive și naturale. Cine deținea acțiuni în companiile farmaceutice care produceau acele medicamente? Răspunsul nu e greu de ghicit. David Rockefeller, nepotul fondatorului, decedat în 2017 la 101 ani, a dus moștenirea la un alt nivel. Timp de decenii a condus Chase Manhattan Bank, una dintre cele mai mari bănci din lume, a fost președintele Council on Foreign Relations, organizația care modelează politica externă americană timp de 15 ani,
a fondat Comisia Trilaterală împreună cu Zbigniew Brzezinski în 1973, a fost participant regulat și influent la Bilderberg. Dar cel mai revelator e ce a scris chiar el. În memoriile sale din 2002, Memoirs, David Rockefeller a scris: unii chiar cred că suntem parte dintr-o cabală secretă care lucrează împotriva celor mai bune interese ale Statelor Unite, caracterizând familia mea și pe mine drept internaționaliști și conspiratori cu alții din întreaga lume pentru a construi o structură politică și economică globală mai integrată. O lume, dacă vreți. Dacă aceasta este acuzația, sunt vinovat și mândru de ea. Citați-l pe el, nu pe noi. Rothschild. Dacă Rockefeller reprezintă puterea americană a secolului 20, Rothschild reprezintă ceva mai vechi, mai răspândit, mai discret. Povestea începe la Frankfurt, la sfârșitul secolului 18. Meyer Amschel Rothschild, fiul unui negustor de monede, a construit o afacere bancară mică, dar extrem de profitabilă. Geniul său nu a fost financiar în sens clasic, a fost logistic. A trimis fiecare dintre cei 5 fii ai săi într-un alt centru financiar european. Amschel la Frankfurt, Salomon la Viena, Nathan la Londra, Carl la Napoli, James la Paris. 5 frați, 5 capitale. Un singur sistem de comunicare privat, mai rapid și mai sigur decât orice serviciu de informații guvernamental al vremii. Meyer Amschel însuși a spus: dăm controlul asupra monedei unei națiuni și nu mă interesează cine face legile. Nathan Rothschild, cel instalat la Londra, a devenit cel mai puternic bancher al Europei la începutul secolului XIX. Există o poveste celebră, verificată parțial din surse istorice, despre bătălia de la Waterloo din 1815. Nathan Rothschild avusese propriul său sistem de curier, mai rapid decât al guvernului britanic. Când Napoleon a fost înfrânt, Nathan a aflat cu ore înaintea Londrei. La bursa din Londra a început să vândă obligațiuni britanice. Toți ceilalți, văzând că Rothschild vinde, au presupus că Napoleon câștigase. Vânzările au degenerat în panică, prețurile s-au prăbușit și Nathan a cumpărat totul la prețuri de nimic. Când vestea adevărată a sosit, că britanicii câștigaseră, valorile au explodat. Într-o singură zi, averea familiei Rothschild s-a multiplicat de mai multe ori. De-a lungul secolului XVIII, familia Rothschild a finanțat războaiele napoleoniene pe ambele tabere în funcție de moment, construcția canalului Suez, achiziția pachetului de control al companiei De Beers, monopolul mondial al diamantelor, împrumuturi acordate guvernelor britanice, franceze, austriece și prusace. Principiul era simplu și brutal. Nu contează cine câștigă războiul, contează cine finanțează datoria de război. Astăzi, rețeaua Rothschild e semnificativ mai discretă decât în secolul XVIII. Rothschild & Co., banca de investiții a familiei, operează în peste 40 de țări. Consiliază guverne, corporații și fonduri suverane în tranzacții de miliarde. Dar influența directă e mai greu de cartografiat decât în trecut.